Salutare lume și bine m-am regăsit la episodul 2 cu Moldova pe Medieval 2 Total War modul Tsardom. Aș vrea să vă mulțumesc pentru susținerea de la primul clip din această serie. Am strâns cred că undeva la 2000 și ceva de views la momentul în care registrez eu acest clip. Este absolut incredibil. Foarte multe comentarii, nu știu dacă sunt cele mai multe registrate vreodată la un clip de-al meu de când postez pe acest canal. Vă abonați în continuu, ceea ce mă bucură de fiecare dată când văd acest lucru. Cred că am rezolvat-o și cu microfonul, cu suportul ăsta pe care l-am comandat, cu setările din OBS, cu totul. Sper că se aude mult mai bine acum. Eu așa zic pentru că am făcut ceva teste, dar aici pe canal am văzut că mai apar din când în când probleme, dar de data asta să sperăm că nu este o problemă care să ne oprească să continuăm un gameplay aici de calitate, pentru că avem multe de făcut, avem foarte multe de făcut, mi-ați dat foarte multe sfaturi. Ia stai puțin, nu știu dacă pot să fac. Voiam să văd dacă pot pe monitor, că eu mai am un al doilea monitor, să vă citesc și câteva dintre comentarii, dar oricum am reținut din sfaturi, am reținut faptul că unde ești tu, măi, băiete? În general de-al nostru, dar nu e nici aici. Cred că e deja în armata asta? Ba, Balcă Drăgoșești, Iula Drăgoșești, parcă că să-i ținem în aceeași armată pentru că sunt fiu și tată. Sau o chestie de asta, nu mai știu care, o să mai verific o dată în comentarii, am crezut că îi avem aici aproape, dar aici nu cred. La Târgu Neamț pe Miron, Neasas, hai că vedem pe parcurs, ne mai dăm seama, dar printre celelalte comentarii mai era faptul să luăm și Chilia, pentru că deblocăm portul de aici și am putea lua niște unități din Genova, niște mercenari foarte interesanți, care cică sunt de o calitate foarte bună și care o să ne ajute pe viitor, mai ales în momentul în care o să avanseze otomanii, dacă o să reușească să treacă de bulgari, dacă vor trece și de valahi. Noi o să încercăm să-i ajutăm, poate ar fi interesant, nu să luptăm cot la cot cu ei, dar să nu uităm că întâi ei trebuie să se confrunte cu Imperiul Bizantin sau ce a mai rămas din el aici. Nu știu exact câte așezări au, dar mai sunt și alte popoare pe aici, prin zona asta balcanică, pentru că în modul ăsta sunt foarte multe țări interesante și foarte bine documentate de oamenii care tot au făcut update-uri la Tsardom. Modul cred că este mai bine de 10-15 ani, nu? Din 2010-2012 pe acolo, adică oamenii chiar muncesc la el mult și hai să vedem acum. Noi asediam aici Camianețul. Parcă îi țineam, da, voiam să-i facem să starvească, să moară de foame. De multe ori îmi vin termenii în engleză și de aceea uneori îmi vin exprimările mai greu în minte. Dar mă obișnuiesc chiar și în acest mod și nu cred că mai aveam ceva de făcut, adică mai avem ceva bani, am putea să mai facem aici la Târgu Neamț ceva. Târgu Neamț, pentru că eu data trecută am zis Târgul Neamț și cineva mi-a mai atras atenția. Acum sunt mici detalii, poate dacă chiar e enervant și voi considerați că trebuie să zic Târgu Neamț, o să zic Târgu Neamț. De asemenea, cineva mai era foarte furios că cum, dom'le, să nu știi că partea asta este Galiția și bă, ce istorie au avut de care trebuie să știi tu despre ea, că n-ai cultură, pic de cultură generală. Am auzit de zona Galiției, nu știu foarte multe, nu știam dacă se pronunță așa, uneori mai fac și puțin mișto, Caterinca, să mai râdem, că nu este un canal neapărat de istorie cât unul despre un joc pe care noi îl adorăm, Total War, și dacă o e așa, nici Total War-ul nu este total accurate, adică am putea să facem un video despre chestia asta și documentat și foarte bine, dar hai să o lăsăm pe altă dată, hai să ne fixăm acum pe lucruri mai faine. Da, aici n-avem ce să facem, iar la Târgu Neamț, nu știu dacă aș vrea să construiești ceva, nu știu, la Iași, Communal Farming, Mercenary Camp, ok, și ne dă Human Horse Archers,
care sunt interesanți, Mercenary Crossbowmen, care și ăștia sunt foarte buni, și Hungarian Mercenary Swordsmen, nu unguri. Cum, domne, pe tărâmul nostru, chiar și al Moldovei, că nu putem să zicem măcar României mari, să avem noi unguri. Bun, păi hai să închidem tura, ne mai ținem banii, pentru că na, poate trebuie să facem și ceva pentru economia, adică degeaba facem noi chestiile alea de mercenari sau ne dezvoltăm pe Rex-ul sau alte construcții care ne ajute pe partea asta militară, dar dacă nu avem bani. Anchipul este destul de mare la multe unități, adică cu cât o să vrem să avem unități mai bune în armate, să fim și noi competitivi totuși cu celelalte facțiuni de joc, dacă nu avem bani să le menținem salariile Anchipul ăla acolo, e degeaba. Ok. Da, ne-am obișnuit deja, ciuma neagră continuă. Man-made inferno, a new way of working metal is now being practiced in the village. Ok. Oh, și putem să facem bombard acum, tunuri. Foarte mișto, deci s-a făcut oarecum, nu știu dacă neapărat praful de pușcă, dar... nu praf de pușcă, dar s-a făcut chestia asta care ne permite să facem tunuri, bombard. Bun. Communal farming la Iași. Da, bă, dar ne afectează și ăștia, toți generalii care sunt în orașe, chestia asta cu ciuma lor. Unhealthy, uite, i-a dat ăsta deja unhealthy și dă minus 1 hit points, iar asta nu este bine, pentru că dacă nu vrem să-i băgăm și noi în luptă, o să moară mai repede. Noi aici ce avem? Ne arată? Ok, 3 scări, 2 turnuri de asediu, un berbec, hai să mai facem un berbec și ținem așa. Și cred că mai ținem puțin sub asediu, iar aici, market, ok, putem face și merchant, la fel ca în Rome Total War Remastered, unde au băgat și acolo chestia asta, pentru cei care n-au văzut apărut și episodul 2 de la Rome Total War Remastered, îl aveți pe canal. Small Orthodox Church, hai să mai vedem. Hai să dăm ăștia muri 3 în așa. Să ne dă și farm and food production plus 1, dar dă și minus 10 la happiness. Să facem chestia asta că ne mai dă și public health bonus 5% și law și toate chestiile astea. Da, uite, asta ne dă și... communal farming. Mai facem ferme, că avem nevoie, hai să ne antrenăm și trupele astea, dar și pe astea. Bun. Am mult să vezi ce copyright îmi iau eu pe piesa asta, că e mișto, e din filmul Ultimul Mohican. Recomand dacă n-ați văzut filmul cu Daniel Day-Lewis, foarte bun filmul, dar mare copyright îmi iau piesa asta. Nu știu dacă afectează copyright-ul așa rău în prezent pe muzică, clipurile, dacă nu ți le mai recomandă YouTube-ul, dar în fine, hai mai departe, ca să terminăm și cu piesa. Sunt curios ăștia, Oarda de Aur, cum se vor comporta, pentru că am făcut o pace recent cu ei. Cu ungurii n-ar trebui să ne îngrijorăm, cu Valahia nu știu, sunt aliații noștri, deci nu. Nu știu cine a murit acolo, sper că nu-l de al nostru. Ba da. A murit ăsta, Dragoș și Întemăietorul. Și cred că a murit din cauza la ciumă, nu? Nu știu dacă am făcut bine cu ciuma aia, bă, că am lăsat. Uite, disaster cost of life. Da. Balc și Balc Dragoșești, a mai murit cineva?
Nu știu, dar... Nu știu dacă ciuma asta ține la nesfârșit, dar e enervantă. E enervantă. Montanian Rebels, ok. Hai să mergem spre sârbi, cred, sau spre bulgari? Spre bulgari am zis. Uite bulgarii aici. Ah, și mai avem timp. Mai sunt 2 ture și bulgarii sunt aici. Ok, o să facem și misiunea. Ne apără și niște reperi. Să luăm ăștia să mergem după ei. Cu arcașii. Ia să punem așa aici. Prima oară. Haide mă, ce aștept atât. Oare să facem o strategie de asta, dar ne mai scade la venitul de la oraș, să ducem toți generalii în porturile alea să stea. Uite, mai avem unul la Crăciuna. Unde mai avem? La Soroca. Am putea să luăm și asta de la Orhei. Ar fi și asta o variantă ca să nu ne mai omoare ciuma generalii. Acum... nu, Voievod Dragoș de Founder încă e. A murit celălalt. Da. Care a apărut în unificarea aia. Hai să mai așteptăm, nu ne grăbește nimeni, adică chiar nu ne presează nimeni cu timpul. Mai așteptăm. La Suceava. La Suceava. Și să facem la Iași. Horse Mill. Population Growth Bonus, ok. Ia că-s curios aici. Perex, ok. Boiar. Asta așa. Unde are mai aia cu cai? Hospitals. Barracks. Cannons, ok, Smith, Port. Theatrite, Roads. Dunwall. Da, nu văd ce... la cred că trebuie să dăm la Castle sau nu știu. Deci ce trupe luăm cu Frankish Immigrant ăsta? Uite aici ne dă Saxon Halberdiers dacă luăm ăsta. Hai că o să mai vedem. Până atunci, Boyar Estate, why not? Iar aici nimic, aici nimic. Ok. La Hotin nămâc, că trebuie să mai creștem orașul la 1500. Și pe ăștia cred că putem să-i atacăm acum. Da. Pe capitanul Lana. Hai să avem o primă bătălie astăzi. Și să o rezolvăm repede. Și cred că aș vrea să atac totuși data viitoare castelul ăla. Adică nu văd că nu-i fac să vină spre noi să ne atace ei. Asta e. Ăștia așa. Ăștia așa. Ăștia sunt arcași? Nu, sunt măciucarii obișnuiți. Ia auzi! Jocul is banging! Ce muzică balcanică avem! Hai, razeșii! Pa asta trageți! Tipic culturii noastre, cum să-ți bați mai bine inamicul dacă nu pe o piesă ca asta? Doamne, ce mi-aud urechile. Haide totuși să venim și cu... Taci mă. Cu boierii Noble Cavalry ăștia aici. Arcașii sunt baza în lupta asta aici.
Ăștia sunt și spearmen, deci n-aș ataca neapărat cu voievodul meu. Că nu știm, n-avem nici abilitatea aia ca la Rom Total War încât tu să apeși ăsta, Ready Troops, iar Generalul să rămână în urmă, na? Aici nu mai merge. Au scos băieții asta. Veniți mai sus pe dealul ăsta. Au și armurile arată foarte șmecher, parcă mai șmecher ca în jocul original, să poate mi se pare. Haide mă, trageți. Așa. A, că-și fac bine treaba razeșii. Ok, bun. Ăștia sunt nimiciți. Hai de la ăștia. Ah, mă, nu mai mi-a arătat chestia aia, really? Bun, am omorât prima unitate și mai este a doua. Aia doar stau acolo, n-au intenția să vină spre noi. Aia e. Doar își au damage. Haide mă, veniți cu șubile alea încoace să luptați. Nu vin, doar stau. Ăștia n-ar avea sulițe și nici scuturi, am putea să facem un charge cu cavaleria. Hai că mai au puțin de asta, muniție, razeișii noștri și îi lăsăm să-și facă treaba, să-și consume toată muniția și după venim cu voievodul. Să-i ușurăm munca pe cât posibil. Hai să-l facem în acțiune acum. Nu știu dacă muzica asta este la toate facțiunile cu care joci, dar amândoi că este și la, nu știu, la bizantini, dacă joci, cred că e și prezentativă pentru fiecare cultură. Și hai să vedem charge-ul. Da, am dat end battle, da, e ok, mai vreau să omor și pe aia restul de 24, da, e ok. Important e să scoatem de acolo rebelii pentru că stăteau și pe drumuri și știu că îți afectează trade-ul, economia. Ok. Trade increase, loyalty. Și e perfect. Mai așteptăm o tură și acum atacăm și noi orașul ăla din nord. Că după aceea poate mergem spre Ilia. Și după aceea ne axăm parte și pe hoardă ca să avem partea aia de dreapta asigurată. Nu știu exact cum o să facem. Chiar nu știu, dar mă enervează și ungurii ăia, că suntem suzerani acolo, sunt suzeranii noștri. Dar poate risc cu ungurii să intru într-un conflict și cu celelalte țări din zona aia balcanică de acolo. S-a terminat și ciuma, foarte, foarte bine. Deja mă cam îngrijora, pentru că ne-a afectat foarte mult ăștia generalii. Se face și trainul Coming of Age, Dragoșești sau Dragosești. Ok. Din casa lui Dragoș, evident, are os de domn, este relativ sănătos, deci e bine, e bine. Feeling poorly, are minus 1 command când atacă și minus la hit points, minus 2 mamă. PT, Servants of Heaven, Social Drinker, ok, Expensive Taste, îi dă 5% pentru trade income, e bine, sociabil, are popularitate, are Promising Defender, îi dă 1 command măcar acolo, Soft Judge, are plus 1 chivalry și minus 1 law, nu judecă prea strict. Crude, minus 1 autoritate, Effective Ambushers, are plus 1 când face ambuscade, Biological Sun, își urește
tatăl, ok. Și are o minte administrativă. O să ia mai multe trait-uri din educație. Pare un general, o personalitate care s-ar potrivi foarte bine mai mult să apere un oraș, să stea, adică e bun pe defending, pe ambuscade, adică nu l-aș vedea să conducă mari campanii, să fie agresiv, l-aș vedea undeva retras în caz că cineva ne atacă, el ar fi un apărător foarte bun, cred că pe defending este foarte, foarte bun dacă l-am ține într-un oraș, în timp ce alt general poate mai ofensiv ar putea să vină să facă treaba. Dar eu uite că Luca Arbore ăsta, dacă îl ducem aici, uite cât... Sau, de ce ne-a scăzut atât la Suceava? Parcă avea 1700. Dar încă mai avem Plague asta, așa că ia că îl scoatem noi puțin. Aici mai e? Nu. Să-l ducem aici? Bă, ăsta duce ciuma. Ăsta e aducător de ciumă, a zis că nu era ciumă aici și când l-am băgat în oraș, gata, mare ciumă. Puși, bă, gata. Ia du-te tu pe la Crăciuna și stai pe aici. Că ăsta e aducător de ciumă, bă. Chirai al hălii, Luca Arbore. Nu știu pe unde stai, dar e... Și să atacăm acum, să ne atacăm. Cu infanteria nu stăm prea bine, avem foarte multă cavalerie, dar pe infanterie stăm slab rău de tot. Noi dacă intrăm în oraș, ce facem cu atâta infanterie? Mărcași, arcași, force archers. Avem doar portar guardsmen, dar n-aș vrea să-i folosesc. Și doar voinicii spearmen, vecinii Sir Levi și ăștia sunt un fel de skirmishers. Mai așteptăm, n-avem ce facem. Mie că atacăm și n-avem cum să luăm orașul. Și ne mai pierdem și unități. De obicei, cavaleria în oraș e cam degeaba. Ok. Hai să facem market la Suceava. Tsardom of Bulgaria, ok. Trade rights. Vă dă map information. Și voi dați-ne 1000? Au acceptat. Perfect. Și să vedem și ce trupe primim pentru misiunea asta îndeplinită. Și vin Valahi și uite că cuceresc Brăila înaintea noastră. Da, trebuie să ne grăbim oarecum spre Chilia. Să nu vină ei acolo. Dacă nu, poate face un mic război cu ei. Vedem. Zăbovesc mult și la orașul ăla din nord, dar chiar vreau să nu pierd foarte multe trupe și vreau să... Na, nu ne pierdem mult din cavalerie, chestii. Cum bă mission... era la Hotin. Ok. La Hotin. N-am primit ceva de la misiunea cu Moldova. Tu mai ai aia cu... chestia aia cu... ciuma. Ia du-te tu aici. Vă dați seama că dacă mai avem o tură și am așteptat atât aici la Carnianeț, o să atacăm acum, nu suntem fraieri. La Brăila e ăsta aici. Și ar trebui să formăm poate o armată. Ia să mai recrutăm măciucarii. Ăștia cu arbalete. Plaiși și ăștia. Iar la Suceava. Ce bine arată ăștia dismounted boierii. Ăștia și slujitorii swordsmen. Mamă, nu știu cum să facem rău cu economia, dar risc. Risc. Trebuie să și reantrenăm de când cu ciuma asta. Și hai să vedem. Că-s curios. Sunt curios acum rebelii dacă vor lupta sau se vor preda. Pentru mine ar fi perfect acum dacă s-ar preda, că nu mai pierdem niciun soldat și mergem mai repede spre Chilia.
Văd că și ăștia se duc în zona Dobrogei. Hoarda asta, nu știu dacă se zice la fort, da, cred că a lor fortul ăla. Parcă îi luase rebelilor în episodul trecut. Și ne atacă rebelii. Până la urmă nu vor să lase orașul ăsta fără o luptă. Mamă, ce bine e balanța acum pentru noi. Poate puteam să-i facem și mai devreme să se predea, dar... Dar am zis să profităm cât mai mult de soldații pe care avem. A venit și cea mai wow economie încât să ne batem joc de trupele noastre și ne trebuie foarte mult. Hai să vedem ce putem obține și în această bătălie, chiar dacă sunt foarte slăbiți ei. Să nu fim prea overconfident. Mamă, ce castel! Da, nu cred că aveam șanse. Vrei să-mi spuneți mie că urcam noi pe aici cu cavaleria și în spațiul ăsta foarte îngust reușeam să aducem cavaleria să-i batem? Nu cred. Nu cred. Dar ce mișto e că acum și castelele sunt modificate în modul ăsta. Foarte, foarte fain. Au făcut noile castele. Ok. Hai să luăm așa. Facem o linie mai lungă. Aici. Sulițașii ăștia. Și ei aici. Ăștia aici. Bun. Mounted Archers. Unul pe o parte aici. La ei și. Aici. Voi aici. Și mai avem aici horsarceși, călărași horsarceși, înseamnă că aducem ăștia aici. Și pe ăștia aici. Ăștia pot să se ascundă chiar și aici, ceea ce mișto. A început și ploaia. Nu știu dacă o să aibă un efect. Este aici toate unitățile lor. Mamă, chiar arată mișto castelul. Chiar arată mișto. Mai era opțiune să atace și de aici, dar oricum locul tot era strân. Nu știu dacă și aici trebuia să le rupi. Cred că nu trebuia să le rup neapărat, nu. Nu era încă o poartă de bătut cu berbecul pentru a intra aici în zona lor principală. Dar arată mișto. Avem și un mic Stone Age, de ce nu? Exista și în partea asta de lume, dacă nu știați. Că tot vorbeam de chestii care nu sunt accurate. Nu știu dacă e mai rău că n-am zis-o bine la Galiția aia sau că avem aici mare Stone Age. Da, e ok. Să mai avansăm și noi. Nu știu, dai să ce marca și ăștia mai aici. Aș avansa cu ăștia. Să mai tragem niște focuri. Ia. Aveți range? Tatar Foot Archers. Hai că trag ceva, cred. Da. Viteji ruși. Russian Vitez Cavalry. Sperăm că o batem. Ăștia au skirmishers-ul activat. Podolian Rebels atacați. Ăștia ar trebui să le dăm guard mode.
Mamă, ce-au trecut ăștia prin noi. Haide. Trebuia să fie dezactivat și o chestie aia de la Steam. Nu mai apare de fiecare dată când un prieten mai joacă ceva, dar asta e. Ok, câștigăm bătălia aici cu vitejii ruși. Și ăștia ce sunt? Asta ai noștri. Ok, m-am speriat puțin, am crezut că e un charge al cavaleriei lor, dar nu. Hai că facem foarte mult damage aici. La Podolian Rebels. Ruthenian Peasants. Ruthenian Spearmen. Și uite că trag și înapoi cu ăștia. Ăștia mai sunt periculoși. Dismounting Rus Boyars. Transylvanian Black Spearmen. Hai, putem să facem aici? Wavering. Nu mai trageți. No, hai să-l retragem atunci. Mă gândeam care puterea. De obicei, cavaleria este destul de OP în Medieval 2 Total War, dar nu și aici. Hai să interceptăm pe ăștia 10, că au un charge destul de devastator și nu mai vrem să ne lovească linia. Înapoi. Ruthenian Spearman. Hai pe aici. Mergem să le atacăm ca ăștia, tarcașii. Că și ăștia trag, văd. Deși nu fac ei mare damage. Bă, dar au chiar mai multe de-astea missiles, să ziceți. Muniție. Sulițașii ăștia. Decât veritei în rom tuturor. Deși cred că poți să-i folosești pe post de Spearman. Ia, cum ne descurcăm aici. Ia mă, nu mai spune mie despre asta din nou. General is no true man. He flees the field of battle and abandons his men to their fate. Poate rezistă cavaleria noastră puțin aici până venim cu asta și o facem sandwich? Da, rezistă foarte bine. Și e cam win. Adică nu știu ce unități mai sunt ale lor. Ăia care se duc în centrul orașului și toți se regrupează. Ne-am omorât și generalul. Haide mă, peste ei atunci. Gata, end battle. E bine, am pierdut doar 153. Ei au avut 793, am rămas doar 28. Capitanul Matias. Foarte, foarte bine. Au 83 ăștia. Boierii Noble Cavalry 70. La ei și Port Archers, Border Riders. Sulicea și Skirmisher și 69 de kill-uri, foarte bine. Toată lumea s-a descurcat de minune. Să avem primul oraș sau primul castel mai degrabă la cum arăta cucerit. Ne-a luat ceva timp, dar mai bine jucăm safe decât să... ne extindem prea mult, iar după aceea să avem probleme cu vecinii noștri. Trebuie să jucăm destul de inteligent, însă nici să nu supărăm marile puteri de lângă noi. Asta este faza. Ok, putem să doar intrăm, să ocupăm orașul, să băgăm și noi câteva
capeteni țeapă sau să-i omorâm pe toți. Hai să doar să intrăm liniștiți în camioneț, ca niște eliberatori ce suntem. Mamă, nu spune că din nou o să vină The Black Death, ciuma. Ottoman Crossing to Europe. Nu știu dacă este o notificare a jocului că asta s-a întâmplat aici în campania asta sau că asta s-a întâmplat în realitate în 1352. Dar pare mai degrabă că este o notă de asta așa de istorie. Să ne învețe și puțin istorie în timp ce jucăm. Da. Să trimitem un emisar, un diplomat în Serbia. O să trimitem, why not? Why not? Ăsta cine e? Faction leaderul? Cine e faction leader? Voievodul Alexandru este faction leaderul la Valahia și stă pe aici prin Bulgaria. Regatul Bohemiei cu Regatul Ungariei alianță. Și asta spuneam, uite, că ungurii își mai fac o alianță, două, cine știe cum și celelalte facțiuni intră în război cu noi. Trebuie să avem o economie foarte, foarte puternică și niște... Putem să recrutăm fără stres trupe ca să putem să atacăm ungurii. Da, să fim competitivi. Aici iau trăitori voievodul Dragoș, întemeietorul, dar și dragoșești. Bun. Bun. Aici, evident că avem... Na. Oameni care sunt afectați în continuare de ciumă. Și avem aici o armată de rebeli pe care cred că trebuie să o eliminăm ca să putem să plecăm liniștiți. Chiar nu știu. Aici avem o populație de 4530. Trebuie să facem Uniunea Obștească ca să putem să, cred că să recrutăm chestii, ok. Să facem și un merchant? Why not? Hai să facem. Putem trimite aici la minele astea de sare. Aici nu mai avem niciunul. Ia să trimitem noi priestul ăsta la Chiria ca și așa spion. Sau uite, avem și un asasin. Ok. Uniunea Obștească am distrus. Mai crește și noi skill-ul, uite-l ăsta, sabotaj. Ok, dacă tot e acolo. Aici n-avem nimic. Avem spion cumva? Nu, n-avem. Aici este zona Galiciei. Nu ne băgăm momentan. Deși este a rebelilor. Și aici este a rebelilor în Bratislav. Dar vreau chilia asta, uite cât de mișto arată aici. Să avem și noi ieșire la mare, măi. Poate mai formăm o armată. Ia. Putem lua și mercenar, dar costă mult. Costă mult. Hai să-i luăm pe ăștia, oare? Mamă, ce nervant este că ne sunt afectate trupele în continuu de ciumă. Hai să mai recrutăm ciucarii de-ăștia. Mironul ăsta, vino și tu aici. Am făcut și un letter. Banner, cred că facem și aici. Și poate scăpăm și noi de ciuma aia. Cine știe. Face jocul mai complicat, e mai interesant, dar și enervant în același timp. Poate nu o să mai așteptăm toate unitățile alea să se reantreneze. Poate plecăm direct. Nu știu ce să fac. Plecăm cu ce avem și sperăm să ducem o bătălie acolo cât mai bună la Chilia.
Ce ai, frate? Nicio șansă. Ia de ilema așa. Nu cred că am dat iar disband. Cred că pot să fac ceva. Nu știu dacă are autosave să ies. Ia stai. Salvare 1 în caz de orice. Și autosave unde e? Nu este autosave-ul? Ca să nu pierd trupele alea că le-am dat disband. Și e păcat, că erau chiar trupe bune. Trebuie să mă învăț care e combinația de taste pe care o fac. Îi dau cât RLA ca să selectez toate și mă gândesc că aia e. Da, uite, asta e. Suntem tot de aici, e ok. Eu zic că dacă mergem cu armata asta ne descurcăm, chiar dacă e afectată de ciumă. Aici așa. Avem un spion. Și... sunt curios doar puțin să văd cum arată aici. Dar este deja cuiva, nu? Sau nu? Nu, tot rebeli arată. Dar uite câte armate de rebeli sunt aici. Nu cred că avem șanse. Hai să mai spionăm și în partea cealaltă. Ăsta înce 30 de dinar pe tură. La minele alea de sare. Ia dacă mai avem ceva, uite aici vițe de vie. Wine, vin 12. Încă nu știu dacă mai avem ceva resurse. Ăștia, ori ăsta. Hai să-l aducem aici momentan. Și aici să mergem și până aici. Ca să luăm watchtower-ul ăsta pentru vizibilitate. Dar nu scrie, nu are vreun nume, nu. Și nu știu dacă să mergem către ăștia. Să-i înfrângem, că sunt pe ruta asta. Mergem întâi cu spionul și vedem exact ce au și după avansăm spre ei. Hai să facem și preotul ăsta aici. E, dacă mai putem sabota ceva. Fairground. Ia să dăm la ăsta. Ia uite, încă o misiune îndeplinită de asasinul nostru, de... cum îl cheamă pe ăsta? Petru Hronoda. Exploziv omul. Mai putem face ceva... un town wall, de ce nu? Pentru că nu mai avem atât de multe unități acolo și să menținem ordinea publică. Aoleu, și-am uitat să trimitem ăsta spre sârbi. Nu știu dacă va mai ajunge la timp acum, dar asta e. Dacă ajunge, ajunge, dacă nu, nu. Ungurii sper că sunt ok cu noi, că n-au un gând să ne cucerească cu totul și că e ok, că sunt suzeranii noștri. Ce misiune n-am făcut, mă? Sau ce? Apa, nu. Da, că ăștia sunt afectați de ciumă, dar ce să le fac? N-am ce să le fac. Nu am ce. Oare putem să câștigăm cu atâtea trupe? Nu știu. E interesant. Bate, mai putem să luăm mercenari de pe drum, vedem. Hai să facem boiarii state de ăsta și ce să mai facem noi. Acum n-am mai avut succes asasinul, dar asta este. Spionul. Să ne dăm seama ce unități are. Luca Arbore, haide mă Luca Arbore. Te mai vinde și tu odată.
Uite bă că am făcut prostia să-l adu la Cotin. Nu mi-am dat seama că aduc ciumaș aici. Bă, infectatule, ce să-ți mai fac? Stai în fortul ăsta aici că ești un inutil. Și acum o să ne afecteze, da, minus 7,5. Bă, da, fraier sunt, bă. Nu știu de ce am făcut asta. Uite, aici s-au vindecat orașele astea, poate dacă lăsăm și aici o să se vindece. Sperăm. Nu știu de ce l-am dus acolo. Din obișnuință, nu știu, dar... Ai. Haide și tu, Roman Empire. Du-te la unguri acolo, la Brașov. Poate ar fi interesant să facem un spion, să-l trimitem fix pentru turci, să vedem cum o duc cu expansiunea lor. Dacă sunt atât de agresivi. Ok, Jula Dragoșești cu Vasilica Sbierea. O nuntă să facem cu ei. Da, îi trebuie și lui o soție să fac acolo. Cu Golden Horde avem so-so la relații, da, e. Ne riscăm. Ok, și are... Keep Catch Archers nu sunt foarte buni. Ruthenian Spearmen i-am văzut în acțiune, la fel și pe pezenții ăștia. Ăștia mi s-au părut destul de grei, poate de bătut. Russian Viteaz Cavalry, la fel și ăștia, dar în rest nu au o armată atât de înfricoșătoare. Ok. Hai să intrăm în zona Besarabia și să mergem spre Chilia. Hai, mai putem să aruncăm ceva în aer? Anul am încercat, ok. Văd că aici iau chestii agenții noștri. Are plus 2 moral, Luca Arbore, ok. Dar poate încearcă să-și rezolve chestiunea aia cu ciuma și hai mă, nu dăm și noi de sârbi. Nu știu că să mai ajungem la timp la ei, vedem. 1656. Tanul. Hai să mai facem niște vecinii Serf Levi aici și aici. Și play și Archers. Și să sperăm că economia noastră se va descurca. Chiar ne trebuie Chilia. Cred că ieșirea la mare chiar o să ne ajute economia. Iar dacă e cum și zice băiatul ăla din comentarii că ne deblochează unitățile alea de mercenari, ar fi și mai bine. Disaster at Gallipoli. Cu tremur în zona aia. Oare cu tremur. Sire, battle will resolve our differences. God's servant. On my way. Intrăm în zona de delta, oarecum. N-avem mercenari de luat pe aici, dar vedem dacă ne putem descurca. Nu știu dacă pot veni ăștia rapid. Să încercăm să venim rapid cu ei. Niște unități de cavalerie. Nu știu. Mamă, ce unități de mercenari avem aici. Lithuanian, Bajorai, care costă 905, dar în chip prea mare.
Tatar, Futarchers, Cosac, mercenarii să ăștia-s buni. Dar hai că nu ne trebuie acum. Nici nu știu care din astea trei sunt mai bune. Provides increase in tradable goods, religious order -5. Ok, Frankish. Saxon. Cred că asta cu Saxon e mai bună. Eu zic să facem una la fiecare. Facem aici Saxon, pe acolo Jewish, aici ce mai era Jewish, încă ceva Frankish și o rezolvăm. Sau pe ăsta Frankish să facem acum. Hai că lăsăm aici Frankish și facem așa. Mă gândesc că poate făceam aici mai bine, unde e economia mai mare de ăsta de Saxons de aia. Ready to trade. De acolo doar 21, 22, 35 aici. Ia, hai mă la 35. Iar am uitat cu diplomatul ăla. Hai. Poate dăm de niște sârbi. Nu e bine că e un diplomat al Hoardei acolo, pentru că asta înseamnă că au cam intenții să ne atace. Poate văd și orașele alea puțin slab apărate. Da. S-a dus misiunea, s-a adus. Da. Uite, eram aproape. Apa nu e tot Bulgarian. Hai. Siege Engineer are voievod Dragoș. Mission fail. Cred că și orașul ăsta e afectat de ciumoare? Nu. Da. Vă ca 127, 125. Valerian Merchants, Dan Bilai. Hai să atacăm. Da, văd că aici n-are de ăsta de Saxon. Și nici aici, doar la Târgu Neamț. Hai să facem atunci așa. Știu că e o prostie ce am făcut, că am pierdut o tură degeaba, dar asta e. Și facem aici de Frankish, așa. Nu știu dacă fac bine chestia cu Frankish, cu astea, dacă trebuie făcute, nu trebuie făcute chestiile alea. Cam că ți afectează acolo autonomia, chiar nu știu. War Alliance și Trade Rights Golden Horde. Și-au inamici ungurii. Nu putem alianță pentru că ne-am stricat noi relația cu ungurii. Ia aveți inamici. Dar putem Trade Rights și vă cerem 1500? No? 1000? Ok. Sper că nu i-am supărat cu contraoferta noastră, dar chiar n-aveam cum să acceptăm alianța, că i-am supărat pe ungurii. 4 unități la Hotin.
Hai că a scăpat de ciumă, deci putem să aducem. Ducem așa, așa și așa. Yes. Forward. Otomanii au ocupat Gallipoli. Și... Da, hai că nu fac astea până nu spuneți voi, dacă știe cineva exact, dacă nu o să mă mai interesez eu să văd dacă e bine sau nu. Nu le facem, mai pot aștepta. Aici nu avem mercenari ce lua. Să mergem spre armata aia să o batem. Aș merge. Dar nu prea avem unități multe. Dar cred că ne descurcăm. Hai să scăpăm de capitanul ăsta, Teodosie. Mă cam enervează că stă aici și nu știu dacă ne afectează trade-ul. Chiar nu știu. Dar mai bine să scăpăm de el, eu zic. Lui ceață nu ne place. Așa e mai bine. One way to avoid being Hai să facem horsarce și ăștia aici. Păi ăștia aici. Cred că o să ne sacrificăm portar guardsmenii ăștia, din păcate, dar poate ducem înapoi la Suceava. Hai să tragem în ăștia. În ăștia. This provides you with the strongest attack possible to break the enemy force. Deraj în vitează ea, trebuie să scăpăm. Și ar trebui să profităm că avem mai multă cavalerie ca ei, să o aducem aici. Pasta nu. Haide mă, ăștia avem aici, doar atât. Vin Russian ăia și nu e ok. Ia veniți voi aici în spate. Uite că ne atacă și ăștia și mai bine că până... Uite cât de lent au chestia asta să se retragă în spate. Uite, de-abia să mâșcă. Haide, uei, mai cu spor, uei. Ne atacă cavaleria asta. E shaken. Wave ring, cred că e bine. Hai să venim și cu cavaleria așa. While enemy skirmishers can be annoying, don't waste heavy cavalry on them. Use your own skirmishers. Shut up, nigga. Dacă facem mare charge care ne iese. Omoră și capitanul, generalul, ce-o fi el. Și s-a dus moralul. Nu mai trageți, pentru că o să trageți și noi ăștia noștri. Dar puteți să veniți cu săbii. Mamă, ce mă, imnul ăsta de paradă. Așa.
Ura! Ura! Așa îmi dă vibe melodia. Haide, îi prindem și pe ea? Nu cred. Și mai bine decât credeam s-a terminat bătălia asta, dar nici n-au avut un general. Am pierdut doar 38 de oameni. Really? Chiar atât de bine? Mamă. Hai că a fost bună rău. Bună rău bătălia. Matei Corvin. Un citat acolo. Și ne întoarcem repede. Ne întoarcem repede. Am luat și ceva bani, dar nu cred că e pentru că am anulat alea să facem. Urs milul ăsta nu știu dacă îți dă ceva. Nu găsesc urs mila aia. Mills. Ok, horse mill am găsit-o. Da, nu-ți dă mare lucru, văd. Uite, asta ne dă chestia să deblocăm județ și poate să-mi da, uite, ne dă unități mai bune. Asta ce sunt? Schiați Hermitage. Cenobitic. Biserici, tat. Suntem în Moldova. Pașii zui biserici. Și aici lăsăm momentan așa. Aici putem face județ, ok. Măciucarii. Încă un merchant. Aici normal că nu putem să luăm și noi niște, acolo niște unități de-astea mercenare. Uite că au luat Dobrogea, bulgarii, poate dacă mergem în Dobrogea, acolo există. Ia să înainte, doar puțin. Nu. Nu sunt. O să duc, mă, Valahii. Ce treabă au pe aici prin nord? Ia. A murit faction leaderul. Ai. Un faction leader cine? Voievod Sas. Cel care asediază acum. Ilia. Interesant. Avem relații bune cu ungurii. E bine. Republica din Genoa cu otomanii, război, otomanii și cu Serbia la fel război, deci poate stă în partea asta așa. Da, interesant. Și avem două unități de măciucarii. Maceman. Interesant. Și aici să vedem dacă avem vreo mină ceva. Asta e 46, asta e 35. 22. 30. Mai sunt mine pe aici? Uite, 16 aici. 35 grain, 15 aici. Ia, vino înapoi tu. Tu de la Suceava, vino.
De unde l-am luat, mă? Că nu mai țin minte. Ah, uite aici. 46. I shall trade this resource. Nu pare mult că avem 46, dar 46 cu 35 cu alea se adună acolo. Și dacă crezi că între timp și mercenții noștri obținem și mai mulți bani. Aici ce să facem? Hai să facem asta. Boyar Wall. Who is my... Your will shall be obeyed. Whose time is up. Ia să mai mergem aici cu ăsta să Not an option. îi spionăm și pe tătari, să vedem ce mai fac ei. Sire, moving quietly. Very good, lord. Aici ce rebeli sunt? Ruthenian Rebels. Ok. Yes. Can't do it, lord. Can't do it. Mai deblocăm din hartă încolo. Ready to trade. Nu aveam ăsta ciumă sau e gata? Erai tu cu ciuma ta, bă, băiete. We march. I will make them fear you. We trust both you Valachi nu avansează mai mult. Eu cât îi țin plapuma. E ok. Mamă, ce unități mișto mai avem aici la Târgu Neamț. Corteni Archer și aș mai vrea să recrutez, dar... Hai că nu-s mult. 170 în chip. Nu se știe că ne mai trebuie, o să ne mai trebuiască acum. Principalitatea Acaia, Republica Veneției, Genova, marile state, domne, sunt interese la mijloc. Misiune nouă, Tsardom of Serbia, deci avem aceeași misiune din nou de data asta, ne mai dă acolo o șansă acum. Dă bani military units, bă, nu ne-ar da și bani. Tommaso Mocenigo Rising, ceva probabil nobil important din Veneția. În istoria lor care a fost mare. Aoleu, Civil War. Hai să citim că vă că aici cu să acceptăm sau să nu acceptăm. My Lord, o revoltă Valah from Aramureș numit care l-a numit pe Bogdan King of Hungary. Mamă, stai că nu înțeleg nimic. Adică înțeleg în esență, dar mi se pare grea decizia. Mare rebeliune. Ca să-l dăm pe Dragoș jos, să ne aliem cu Bogdan ăsta și să ne dăm aliații unguri jos și sau să rămânem loial lui Dragoș. Da. Ce să alegem? Will you join Bogdan așa? If the players choose to side with Bogdan, then he will gain control of his armies. However, war will be declared with Hungary, and Dragoș, who controls the capital, will need to be defeated. If the player choose to side with Dragoș, then he will need to defeat Bogdan armies along with any rebellion settlement. Bă, eu știi ce zic? Să închem aici episodul și decideți voi. Nu știu. Hai să facem serie interesantă, să vă simțiți și voi parte din ea. Decideți. Mergem cu Bogdan, cu rebeliunea. Luăm armatele alea rebele pe care le au și îl dăm jos pe Dragoș. Dar pierdem capitala, cred că. Țineți minte, așa a zis. Că pierdem capitala și trebuie să-l învingem pe Dragoș ca să deținem iar Moldova. Sau rămânem loiali cu Dragoș și ne continuăm de aici campania, probabil, și trebuie să învingem pe Bogdan. Spuneți, sunt chiar curios. Uite că și salvăm. Aoleu, ce am făcut? Dar cred că pot să autosave, nu? Ia, autosave. Sper că n-am ales ca tâmpitul și acum nici nu vă mai da opțiunea să alegeți.
Cred că dacă dau ea end turn. Chiar nu știu. Ia, end turn. Să nu rămăsesem de aici. Eu vreau să salvez ca să rămâne de acolo decizia. Nu știu dacă am acceptat, n-am acceptat. Dacă nu dăm un autosave, puțin mai în urmă, puțin. Oricum nu s-au întâmplat multe. Mă, Teofana, ce e asta? Nu, nu, nu. Autosave 6. Ia, dacă dăm la autosave 6, de unde am rămas? Măcar să știm o chestie. Ok, încă suntem aici. Am învins astea. Cred că, uite, pusesem așa. Ia să-ți dăm aici o salvare. Civil War scriem. Război civil. Și dăm acum, așa. Sper să nu fie doar o chestie de aia care a apărut random și acum să nu mai putem să o selectăm. E păcat, dar asta aș fi vrut să... Ce fac ăștia? Valahi, vin să ne ajute? De data asta? Chiar sper să nu fi făcut o mare greșeală și să nu mai apară chestia aia. Chiar era mișto să alegeți voi. Să vă implic și pe voi în serie, că așa mi se pare, na, fine, facem seria mai interesantă. New mission, uite. Ai așa. Și uite, Civil War. Ah, perfect. Uite, lăsăm de aici episodul. Mamă, bine că am dat din nou de chestia asta. Am crezut că am distrus totul iarăși. Lăsăm de aici și îmi spuneți voi. Mergem sau nu la război civil? Face nebunia și ne alăturăm lui Bogdan și îl dăm jos pe Dragoș și aliații lui istorici pe unguri, mama lor de unguri, sau rămânem cu Dragoș? Aștept părerile voastre în comentarii. Dacă v-a plăcut clipul, apăsați pe butoanele de like, abonare și clopoțel. Dați share. Dați share pentru orice jucător de Total pe care îi știți, sau dacă mai aveți prieteni care le apreciază jocurile astea de strategie, poate le se pare interesant că e și o serie cu Moldova, why not? Și cam atât. Vreau cât mai multe comentarii, o să las și așa acolo, vă mai pun așa la început de clip sau nu știu, că vreau să ajungeți până la final cu toții ca să alegem aici, chiar sunt excited să vedem ce facem. Îmi spuneți și voi. Și numărăm voturile, dacă pentru cine este mai mult, vedem. Ok, cam atât pentru astăzi. Din nou, like, abonare, clopoțel dacă v-a plăcut ce ați văzut, iar noi ne auzim data viitoare. Salut!